Episod din Ștefanite Gaming. Ăsta va fi primul meu episod și vreau să lăsați cât mai multe like-uri. Da. Suntem pe satul Villager. N-am făcut nimic, adică nu am testat pe creativ sau ceva. Și hai să începem nebuneala. Nici nu cred că mai știu să vorbesc, dar nu știu. Hai, 1, 2, bombaiaj! Mereu îmi place să fac bombaiaj. Nu e așa că șmecher. Hai să mergem un fi. Op. Nu va lavă, nu în lavă. Nu vreau în lavă. Ce tăi ce? Spargem chestul. Hai să mergem ce nu? Și hai să mergem să luăm lemn. Facem diamant. Ne luăm diamante. Ia. Mergem să-l dau pe ăsta în lavă. Ia, dă-te în lavă. Dă-te în lavă, mă. Uite, vezi? Ia foc! Și-a murit! Yeee! Mori! Yeee! Bine. Hai să mergem să luăm lemnul. Lemnul meu ce preferat. Îl iubesc lemnul. Hai. Hai. Așa. La. Ia, acum vreau să caut niște piatră. Ce tare, oi. Yes. 3 oi în sfârșit. Bun. Pac. Bun, am omorât-o. Mor și tu. Nu. Dă-mi să-mi fac sabita milene. Vreau să fac de piatră. Ce tare, hai să iau niște vecini de astea. Dacă mă joc cu o prietenă m-am ce răscat. Bun, am omorât-o. Bă, ce era răscat. Ia, hai să spargem de aici. Boom! Oh my god! Hai pe bune, frate! Glumești, frate! Pe bune! Bun. O să mergem să luăm niște piatră. Craftăm lemnul pe care l-am luat. Facem un crafting, niște bețe. Și hai! Nu vreau să-mi fac și iteme de lemn pentru că m-am uitat la map. Dar ăla nu capitalist. Și el nu face iteme de lemn. Face direct iteme de piatră. Și vreau să fac și eu, la fel ca el. Hai. Hai să spargem. Bun, cred că am luat destul. I-am ales de acolo, e cum nu e. Frate, oh my god. Da, iar sunt niște zgomote, nu le băgați în seama. Deci, o lopată, un trănăcop, o sabie. Eu mai am cobblestone? Nu mai am. Hai să ne luăm. Deci, nu știu cum m-am gătit, era ceva. Deci să fac așa. O să luăm și recoltele. La. Și da, ăsta va fi primul meu episod. Da, am mai făcut eu niște episoade, dar nu știu ce s-a întâmplat și s-au șters. Nu știu eu de ce și numai așa. Mi s-au șters toate lumile perfecte. Și n-am avut timp să le postez. Și chiar îmi pare rău, aveam o nume șmecheră, tot cu villager, dar mai că am găsit iron în chesturi și chestii. Eu vreau să mă mut aici. Hai. Mamă, ce întuneric, mi-e frică aici, mă mica. Hai să punem patul. Punem aici crafting-ul și furnalul. Da, fac un double chest. Deci o să-l pun și pe aici. Și vreau să merg acum
să mai iau lemn, ca să fac cărbune. Hai să mai stai așa, dar nu tu pot. Un minut că vin niște reclame. Care mai mergează la cum. Spargem. Avem și fond muzical. Ce zice din astea, muzică clasică sau ce-o fi asta, nu știu. Muzică, da, muzică populară. Bun, hai să luăm și acest copac. Apoi craftăm lemnul. Și hai să mergem să craftăm și să ne facem neapărat niște torte. Uite bă, cartofi! Niam. Bă, dar nu la torța asta la ușă. E întuneric, e frig. Să punem aici și mai multă lumină. Așa. Nu chiar în totalitate, dar în fine. Mai avem, deci punem așa. Și așa. Îmi fac un chest și pun aici. Și gata. Pun aici eporurile și obsidianul. Ce să fac eu? Da, vreau să vă arăt o chestie șmecheră. Deci, eu merg așa. Și de la dată găsesc fierăria. Și este o baltă cu apă. Când intru în lavă, se întâmplă ceva chiar șmecher. Uite. Ați văzut? Ochii mei. Ați văzut ce ochi mari am avut? Ce șmecher a fost. Mie așa îmi place de... cum merg cu pantalonii. Pantalonii mei de iron merg bine. Sunt încă pe verde. Bun. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Ștefan The Gaming. La revedere, oameni buni. Pa, pa!